Bună ziua frumoși mei săgetători, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea despre iubire, bani și sănătate pentru voi, toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în săgetător. Pentru luna septembrie, bineînțeles. Vă recomand în același timp să vedeți etalarea unde voi aveți soare, luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare. Începem ca întotdeauna cu iubirea. În descriere o să vă las minutul exact pentru fiecare dintre aceste categorii și începem cu iubirea pentru cei care aveți deja o relație. Să vedem ce vor cărțile să ne spună pentru voi, toți cei care aveți o relație pentru luna septembrie. Cum va fi atmosfera pe partea asta emoțională? Hai să vedem 3 mesaje din acest minunat oracol. Cere ajutorul, primul mesaj, wow! Interesant. Iertare, dă drumul la ceva. Și aici avem suferință, simțuri ascunse, durere. Wow! Independență avem la capătul cărților. Pentru unii dintre voi, cei care aveți o relație, nu știu dacă e vorba despre faptul că sunteți încă în acea relație, aici este vorba despre o suferință de-a ta. Dacă ești încă în această relație, te văd suferind și ți se spune să ceri ajutorul. Să ceri ajutorul ca să poți să ierți ceva sau să eliberezi ceva aici. Avem 2 mâini care eliberează o vrăbiuță, o pasăre, mă rog, nu e vrăbiuță. Da, e ca și cum dă drumul acestei suferințe. Și nu e vorba de a ierta neapărat, ci a te recupera tu, a te repune pe picioare. Pentru că avem primul mesaj, cere ajutorul, și al treilea mesaj este simțurile ascunse, ce ascunzi tu acolo, ce te doare pe tine în această relație sau la persoana pe care o ai lângă tine, da? Cere ajutorul poate fi vorba despre terapie, ca tu să te pui pe picioare, să poți să eliberezi ceea ce tu nu poți elibera singur în ceea ce privește această relație. Mesajul cu independența ne arată de ce nu e vorba de a-ți recupera independența sau de a-ți recupera libertatea într-un fel sau altul, ci este vorba de a fi stăpân pe tine, simt în acest moment. Pentru că nu te văd să fii ok, da? Ok, hai să vedem. Țineți cont că despre cupluri, atunci când vorbim despre cupluri, se poate citi viceversa. Poate aici nu este energia ta, ci este energia partenerului de viață, da? Hai să vedem ce vor să ne spună cărțile de tarot și cum putem să le conectăm cu aceste mesaje, da? Foarte interesant. Cavaler de bâte, împăratul și spânzuratul. Unii dintre voi poate aveți de-a face cu un berbec sau cu o altă zodie de foc. Poate fi un leu sau un alt săgetător ca și voi, inclusiv scorpion avem aici cu împăratul. Vorbim despre 2 pietre tari, vorbim despre 2 persoane puternice, impulsive, care vor să aibă într-un fel sau altul o poziție în această relație și e ca și cum vezi secvența în care au ieșit cărțile, ne arată faptul că unul dintre voi este tot timpul în acțiune, reacționează din impuls, iar celălalt este mai stăpân pe el. Nu știu dacă e vorba despre o diferență de vârstă între voi, poate fi și asta, dar diferențele sunt de maturitate. Unul e mai matur, celălalt e mai, nu copil, ci mai
nu știu, nu gândește înainte să facă lucrurile, nu gândește înainte să vorbească și așa mai departe. Ia decizii impulsive, comportamentul este unul impulsiv, destul de egoist, aș spune. Împăratul este mai controlat, împăratul arată o energie mai așezată, dar ne arată o poziție. Poziția împăratului este de respect de sine, ca și cum stă cu ochii pe celălalt și poate avea și împăratul momente de tiranie, în momentul în care celălalt sare calul. Aici e vorba că această relație dintre voi doi atârnă cumva într-un fir de ață în momentul de față, e în stand-by, aș spune. Ceva se întâmplă aici, în relația ta cu cealaltă persoană. 8 de cupe, 7 de cupe și diavolul, wow, ce-ați pățit, dragii mei. Mare grijă la cel care se regăsește în această energie a cavalerului de bâte, că ești tu, că e celălalt, nu știu, cel care e mai impulsiv, pentru că aici poate, din impuls, se poate lua decizia, gata, am plecat, la revedere, nu mai îmi trebuiești, aici avem ca și cum mă ții aici, mă duci cu vorba, mă minți tot timpul, mă înșeli, de ce nu? Aici cineva din impuls, simțindu-se într-un fel sau altul manipulat, dezamăgit, decepționat, foarte decepționat, poate din impuls să ia decizia să plece. Aș spune să vă mai gândiți. Nu știu dacă este vorba despre faptul că deja această decizie s-a luat, adică dacă relația târnă într-un fir de ață, cum am zis, și deja s-a produs această distanțare, poate unii dintre voi deja sunteți despărțiți, să zicem așa, cel care a plecat este într-o buclă, mare atenție, într-o buclă de incertitudine, nu e sigur că a fost probabil cea mai bună variantă. Iertarea pe care am văzut-o în acest card ar putea să fie vorba despre unii dintre voi încă să suferiți pentru că acea persoană a plecat de lângă voi, că această persoană a plecat de lângă voi și să vă gândiți, să iertați dacă această persoană se întoarce, aș spune. Dacă nu s-a produs încă această distanțare, această plecare, aș spune să nu luați nicio decizie încă, pentru că există foarte multă exagerare pe negativ aici, ca și cum nu mai am, domne, ce să fac în relația asta, ca și cum nu mai vezi nimic bun în această relație, dar dacă tu ai de-a face cu o persoană autoritară sau ai de-a face cu o persoană mai controlată, care te privește de sus, poate fi asta, poate fi și asta, da? Care consideră că e trezită, mai trezită decât tine, atenție, poate fi și asta. Aici vorbim despre energii profunde, nu știu dacă e povestea, nu e o etalare privată, dar sună foarte mult a o etalare privată. Nu lua decizia deocamdată. Ești în ceață, nu te lăsa păcălit de primul impuls animalic care iese în tine și să zici gata, la revedere, nu mai îmi trebuie relația asta. Mai gândește-te, ne spune spânzuratul. Când suntem sub energia acestui impuls animalic, e posibil după aia să ne pară rău. 7 de cupe ne arată faptul că poți intra într-o zonă periculoasă pentru tine dacă iei decizia impulsivă, îmi vine să zic. Nu știu de ce simt asta, dragii mei. Hai să vedem mai departe. Moartea. 6 de bâte și As de cupe. Da. Lumea la capătul cărților. Pentru unii dintre voi, da, vorbim de distanță. V-ați separat. Aici vedem o relație de lungă durată. A existat un fel de
încercări, îmi vine să zic. Ia uite, wow, foarte tare. Încercări, foarte multe încercări de a rezolva problemele dintre voi. Ați încercat, ați făcut planuri, că ați încercat să faceți niște modificări, niște schimbări, dar aici cu magicianul mie îmi lasă impresia că a fost ceva, un joc de ne-am jucat de încercarea. Nu am luat în serios. Magicianul are foarte multă putere să facă rai din ce are, dar nu s-a luat în serios. Cineva nu a luat în serios aici această schimbare sau rezolvare a problemelor profunde cu care se confruntă această relație, acest cuplu. Da? Ca să ajungem din nou, pentru că terminăm cu un as de cupe, ca să ajungem să resuscităm această relație sau să începem din nou, aici, dragii mei, este mare nevoie de o schimbare extraordinar de mare în ceea ce privește ego-ul fiecăruia dintre noi. Amândouă persoanele, ambele persoane sunt persoane foarte puternice din punct de vedere al personalității, al caracterului mă refer. Mai ales dacă ai de-a face cu un berbec, un scorpion, capricorn avem aici. Scorpion se repetă de 2 ori, berbec poate fi leu, capricorn sunt personalități extraordinar de, hai să spunem așa, de puternice și complicate în același timp când vorbim despre mândrie. Dacă nu se schimbă sau nu se schimbă maniera în care se luptă pentru a trece peste ce se întâmplă între voi și a reîncepe această relație, pentru că avem aici lumea. Dacă ceva s-a închis și ceva vrea să se deschidă din nou, adică să se reia de la zero relația, aici nu aveți cum să ajungeți în acest punct de reluare a relației într-un mod sănătos dacă nu se recurge la a ne vedea fiecare dintre noi partea asta foarte mândră, să omorâm mândria aia tâmpită, pentru că aici e vorba despre mândrie tâmpită. Aș spune că toată toxicitatea dintre voi are legătură cu această parte egoistă, egoică a fiecăruia dintre cei doi, care ar trebui să vă dea un pic de gândit. O relație nu poate funcționa într-un mod sănătos dacă există minciună, trebuie văzute toate aceste lucruri. Acum putem să vorbim despre vari categorii de cupluri aici. Da. Putem să vorbim despre unii dintre voi în care relația voastră au existat sau au existat aventuri, a existat violență psihologică, psihică, verbală, da? Sau fizică, nu am conotații de fizic, dar de emoțional și mental, manipulare emoțională, psihică aici, da? Emoțională și psihică poate fi pentru unii dintre voi. Sau, după cum am spus, aventuri și așa mai departe, ar trebui să vă dea de gândit. Dacă sunteți într-o relație de genul ăsta și în momentul de față există distanță între voi, nu mai sunteți împreună, v-ați despărțit, da? Avem 3, moartea aici poate fi a 4-a carte care ne vorbește despre despărțire. Dacă sunteți deja despărțiți, în centrul etalării avem 7 de cupe care ne spune că e posibil ca cealaltă persoană să se întoarcă să ceară împăcare. Dar cere împăcare dintr-o poziție de autoritate, ca și cum
tot, e ca și cum povestea o aduce în favoarea ei, pentru că e foarte inteligentă această persoană, și e ca și cum tot pe tine te scoate vinovat, îmi vine să zic, pentru că te-a înșelat, ca să ne înțelegem, da? Cam asta este, îmi vine, mesajele așa îmi vin, da? Tu gândește bine, dacă deja există despărțire între voi, tu aici, da, poate suferi, poate plânge sufletul în tine, vai Doamne, da, eu te-aș ierta, da, e de văzut și e de trezit. Trezește-te, pentru că dacă această persoană vine către tine cu această conotație de a te scoate tot pe tine vinovat din ce cauză te-a înșelat, tu ai o mare problemă. Tu trebuie să te trezești, da. Pentru că e ca și cum îți bagi din nou mortul în casă, îți bagi din nou, nu știu, ierți pe cineva care, dacă nu-și schimbă atitudinea, va repeta din nou același aspect, da? Te va înșela din nou, vreau să zic așa, pe românește. Așadar, mare grijă la împărligături, la minciuni, la poziția și modul în care se întoarce această persoană ca să îți spună că vrea să se împace cu tine. Cere ajutorul, poate fi, du-te și fă terapie ca să te faci bine, pentru că tu ai o mare suferință aici în ceea ce privește această pierdere a acestei persoane. Pentru alții dintre voi, dacă încă nu s-a produs despărțirea, mare grijă că din impuls puteți să plecați, chiar dacă nu există sau nu au existat aventuri, nu a existat, ci pur și simplu sunteți voi aici cu caracterele astea foarte puternice. Hai să ne trezim, hai să facem schimbări, hai să nu mai stăm așa să trăim pe degeaba. 7 de cupe este o carte a iluziilor deșarte. Stăm și ne facem iluzii că las, că o să trecem și peste asta, lasă că nu știu ce, dar nu facem nimic. Și aici moartea, bineînțeles că spune, puneți mâna și luptați dacă vreți într-adevăr să fiți fericiți. Dar nu aveți cum să luptați de pe poziție de luptă, hai să zicem așa, egoică. Nu, e luptă de trezire. Hai să ne trezim, să ne vedem fiecare dintre noi cu ce vine în această relație, ca să putem să facem relația să funcționeze cu adevărat. Să terminăm o dată cu prostiile, cu iluziile, cu primul lucru, când mă enervez plec de acasă, să nu ne mai certăm ca chiorii, să nu mai aducem în discuții, dezgropăm morții aici de acum 100 de ani, nu știu ce s-a întâmplat între noi. Deci aici e vorba despre aspecte de genul ăsta. Ori se termină cu adevărat comportamentele toxice a fiecăruia dintre noi și facem treabă, domne, dacă vrem să avem o relație sănătoasă, să luptăm să o însănătoșim, să o vindecăm, să o pornim din nou, fără să ne mai, da, fără să ne mai bălăcărim. Hai să ne trezim odată că nu facem bine cum facem. Da. Despre asta e vorba. Și atunci, bineînțeles că se poate ajunge la o eliberare, se poate ajunge la iertare, se poate ajunge la foarte multe lucruri. Asul de cupe este ultima carte care a ieșit. Puteți să vă recuperați puterea în această relație, să fie o relație bazată pe iubire, pe încredere, pe independență, pe putere personală și așa mai departe, da? Oi, este o lună în care privirea trebuie îndreptată către poziția fiecăruia dintre parteneri. Și acolo făcut fiecare să-și facă treaba lui. Cu el însuși. În beneficiul relației. Despre asta e vorba. Da. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Foarte complexă etalarea voastră. Ok, tot sar, tot sar, tot sar. Deschideți mintea, zice, trezește-te. Eliberează-te. Aici este vorba de a elibera ceva.
Nu știu despre ce e vorba. Pentru unii dintre voi aveți nevoie să dați drumul, poate, de ce nu, acestei persoane, în cazul în care, domne, tu vezi că vine tot așa cu prepotență la tine și te face tot pe tine vinovat că te-a înșelat, dă drumul acestei persoane. Du-te și caută-ți iubirea în altă parte. Aici ca și cum această relație sau această persoană ar trebui să te facă să te schimbi, să-ți schimbi tu modul de a crede iluzoriu că vei reuși, că iubirea învinge. Mie vine să spun că aici, dacă încă există, nu știu, atracție, iubire între voi sau din partea ta cel puțin, pentru unii dintre voi, mare atenție că iluzia ar putea să fie că iubirea învinge tot. Și să ierți, și să ierți, și să ierți până când te-ai sătura cândva. Da? Și atunci eliberarea vine și ne spune asta. E momentul să-ți iei controlul vieții tale. Ia frâiele vieții tale în mâinile tale aici, cum ar veni. Da, foarte interesant. Aici avem căsnicie, deci vorbim despre persoane care au o căsnicie. Poți să iubești fără frică, ți se spune. Deschideți inima pentru a da și a primi energia cea mai înălțătoare dintre toate. Acum, dragii mei, când ne scăldăm în iubire, că dacă tu, de exemplu, aici s-a întâmplat sau mai întâmplat lucruri de genul ăsta și știi foarte bine și tu dai până când aici se revarsă, da? Tot ce e în cupa asta iese pe din afară, dă pe din afară. Există persoane care primesc foarte mult și își bat joc, când vine să zic, într-un fel sau altul aici cu diavolul ăsta. Și este momentul să începi să vezi lucrurile astea, dacă tu crezi că ai dat și ai dat. Pentru că tu poți să iubești fără frică pe altcineva dacă trăiești într-o relație de genul ăsta. Da? Îndreaptă-te, eliberează-te de persoana asta, îndreaptă-te către altceva. Nu te mai gândi doar că iubirea învinge, cum am zis mai devreme. Pentru că aici e vorba de a da și a primi, nu doar a da. Nu poți să fii doar tu cel care dă și celălalt nu face decât să manipuleze sau să te mintă. Sau invers, că poate tu ești cel implicat în această poveste în genul ăsta, da? Se poate citi viceversa. Aici e vorba de a observa, a vedea, a te trezi. Nu pot să zic altceva. Foarte, foarte grea îmi vine să spun această etalare. Nu mai am altceva, dragii mei. Hai să vedem pentru cei singuri ce vor cărțile să ne arate pentru luna septembrie din punct de vedere amoros. Să vedem care-i treaba cu dragostea sau ce se arată pentru voi. Foarte, foarte... Luna septembrie la toate zodiile a ieșit complicată, aș spune, din punct de vedere emoțional. Hai să vedem. Săgetătorii singuri, burlaci, separați, divorțați, văduvi, dragii mei, toți intrați în această categorie. Să vedem care-i treaba pe plan emoțional pentru voi în luna septembrie. Coerență. Ți se cere coerență. Tu poți, zice. Și ego. Atenție, atenție. Oglindă. Avem la capătul cărților. Ego-ul cu coerența nu se pupă între ele. Da? Nu se pupă. N-are cum. Când vorbim despre ego, vorbim despre putere. Ca și cum
Ego-ul nostru, singurul rol pe care îl are în viața noastră este să ne protejeze, nu să ne manipuleze. Încercați să vă observați, să vă auto-observați dacă ceea ce ego-ul vostru vă transmite e coerent sau nu pentru voi, în legătură cu voi, când vorbim despre partea emoțională, când intri în relații. Ce spune ego-ul tău? Îți transmite mesaje coerente sau te bagă mai mult în probleme? Aici ți se spune că tu poți să ajungi să fii coerent sau să ajungi să menții un cert echilibru între ce-ți spune sau mesajele, cum le interpretezi tu, pe care ți le transmite ego-ul tău în momentele în care cunoști pe cineva, așezându-te în oglindă un pic. Pentru că dacă stăm să ne comparăm, n-ar trebui să ne comparăm cu cei din exterior, cum a făcut Vasile sau Ion sau Ioana, cum a intrat într-o relație, sau să zicem, păi uite că eu sunt mai frumos ca ăla și așa mai departe și uite ce, nu știu, tot felul de prostii care ne vine din ego-ul nostru, da? Sau ne crede mai nu știu cum decât celălalt. Nu te compara cu nimeni, comparte cu tine. Acceptă-ți că ai o parte luminoasă și o parte obscură, la fel ca oricare dintre noi. În momentul în care ne privim în oglindă, nu ne mai comparăm, nu mai proiectăm din ego către celălalt, că din cauza lui nu știu cine nu mai am eu un partener, sau din cauza că m-a făcut să sufăr o fostă parteneră, nu mai îmi trebuie. Deci aici e vorba despre n-ai ce să proiectezi. Tu trebuie doar să te concentrezi, să fii coerent în ce îți dorești tu să trăiești pe plan emoțional. Dacă tu spui, Domne, eu aleg să fiu singur toată viața mea de acum înainte, e foarte ok pentru tine, ești coerent. Dar dacă ajungi să intri în relații pentru că în ciuda coerenței cu care afirmi că vrei să fii singur, poți să intri de pe o poziție foarte egoică, adică eu sunt cel mai cel, nimeni nu ajunge la înălțimea mea, atenție, da? Aici privește-te în oglindă și vezi dacă, într-adevăr, înălțimea la care crezi că ești este reală cu tine. Pentru că o persoană care are, hai să zicem așa, energiile echilibrate, se cunoaște foarte bine pe ea însăși, își cunoaște valoarea, ego-ul îl are mare pentru că își cunoaște valoarea, dar nu îl folosește pentru a se crede mai mult decât. O persoană puternică niciodată nu va scoate la suprafață acest nas pe sus cu care îi privim pe ceilalți așa de la înălțime. Da? Ăla e un ego sănătos în care eu știu, Doamne, cine sunt, eu sunt coerent cu mine, știu ce vreau într-o relație, dar nu mă uit la tine așa de la 2 metri distanță. Da? Autoevaluează-te, îmi vine să spun, nu știu de ce. Hai să vedem. Ce vrea să ne spună cărțile de tarot și să vedem cum putem să... ia uite ce s-a întors, să luăm, n-avem cum să nu luăm. 2 de cupe pentru tine. Aici avem conotația de iubire. Poate fi... Iubirea este un sentiment foarte frumos, relațiile sunt minunate dacă intrăm în ele cu iubire, cu claritate, cu reciprocitate, cu același interes, da? Hai să vedem. 7 de bâte și cavaler de spade. Tu ai de rezolvat o problemă emoțională din trecutul tău. Mie vine să spun că ai un bagaj emoțional pe care nu l-ai depășit. O fostă relație, probabil, o fostă persoană din viața ta pe care tu ai iubit-o foarte tare, a fost ca și cum sufletul tău pereche, te-a marcat foarte tare, vine să spun, din punct de vedere emoțional, acea relație.
ți-a provocat foarte multe frâne. Și aici cavalerul de spade, ca și cum îți spune, ieși de acolo odată, depășește acea relație odată pentru totdeauna. Tu poți. Dacă te gândești așa și ești coerent cu tine, tu știi foarte bine despre ce vorbesc aici. Pentru alții dintre voi există o persoană aici Doi de cupe ne arată o reciprocitate. Aceste persoane se țin de mâini, se țin de mână, da? Sunt întrepătrunse degetele lor. E ca și cum, dacă tu te-ai îndrăgostit de o persoană, acea persoană e îndrăgostită de tine. Dar ceva nu avansează între voi. Există o frână care trebuie rezolvată. Nu știu cine trebuie să lupte aici pentru a ajunge să se trăiască acest doi de cupe. Șaptele de bâte poate fi o carte de protecție. Poate unii dintre voi, chiar dacă iubiți pe cineva, instinctiv vă protejați, pentru că ați avut un trecut relațional complicat și sunteți pe poziție de protecție și atac în cazul în care te deranjează ceva. Și aici este doar despre depășește-ți limitările. Sentimentele pot fi reciproce între tine și această persoană, doar că frânele pe care le are ori tu, ori această persoană, sau problemele din trecut care nu s-au rezolvat, ori tu nu le-ai rezolvat, ori cealaltă persoană nu și le-a rezolvat încă, împiedică, aici e o frână, împiedică avansul acestei legături. Există o legătură puternică între tine și altcineva în momentul de față. Nu e pentru toată lumea decât dacă vă regăsiți, dragii mei. Rege de spade. Avem suita de spade aproape toată. Pajul de spade și regina de cupe. Din nou gardă sus, din nou defensă, din nou protecție, din nou atenție foarte mare, ești cu ochii în 7 ori tu ori celălalt. Deci aici vedem că între voi doi există. Poate e pe ascuns, la unii dintre voi e pe ascuns. E o relație ascunsă, nu știu care-i treaba. Eu nu văd aici conotație de căsătoriți. Poate ești într-o relație cu cineva care deja este într-o altă relație. Poate fi și asta. Și aici e pe ascuns. Pajul de spade este micul detectiv, ca și cum stăm așa. Limitarea acestei relații este că trebuie să fie pe ascuns. Nu putem să ne afișăm, îmi vine să zic aici. Da? Poate fi, pentru unii dintre voi poate fi asta. De-aia nu avansează, de-aia vedem frâna asta cu 7 de bâte. Dacă nu vorbim de o relație pe ascuns, putem să vorbim despre două persoane mature, adulte, deci aici avem persoane peste 40 de ani, da, să rămână clar, care ce fac este că sunt așa foarte vigilenți, ca și cum fiecare dintre voi stă cu ochii pe celălalt. Să vedem oare care e intenția, care e următorul pas al persoanei astea. Micul detectiv aici, pajul de spade, poate fi faptul că, uite, dacă iubiți în secret această persoană, tot timpul stai cu ochii pe, nu știu, pe rețelele sociale, să vezi ce mai face, pe unde se învârte, ai poate câteodată
Simți nevoia aici, simți nevoia să-i scrii un mesaj și în același timp te frânezi singur. Foarte multe mesaje vin pentru mulți dintre voi. Aici e vorba despre o amestecătură, mulți săgetători simt aici. Nu e doar o singură variantă pe care o simt. Rege de bâte, mai avem implicarea altor persoane aici, diavolul, da, și 7 de spade, dragii mei. Nu-mi place. 7 de cupe. Cineva trăiește o iluzie aici. De-aia ți se cere coerență. Acum înțeleg, pentru că până acum stăteam și mă uitam, zic, nu înțeleg care e legătura cu mesajele care au ieșit din oracol. Cineva trăiește o iluzie mare aici. Avem 3 persoane implicate. Avem 2 bărbați și o femeie. Nu știu dacă tu ești femeie, poate există acest bărbat și încă unul. Dacă ești bărbat, există varianta ca cealaltă persoană să fie căsătorită sau în altă relație serioasă. Dacă sunteți liberi amândoi, aici vorbim despre frică. Unuia dintre voi, nu știu cui, îi este frică să nu fie înșelat, să nu fie mințit, să nu fie manipulat, să nu îi se spargă balonul de săpun aici. Unii dintre voi trăiți într-o telenovelă foarte romantică, e posibil să fie aici cu persoana asta. Ori totul se întâmplă în imaginația ta, în mintea ta, ai vise cu persoana asta, vise erotice, atenție, poate să fie, da? Și persoana aia n-are nicio treabă cu tine, da? El e aici pe treaba lui, n-are nicio treabă. Dar tu, în imaginația ta, ți-ai făcut filmul tău. Și filmul tău te-a făcut să te îndrăgostești de filmul tău. Mă înțelegi ce vreau să zic, da? Și aici, iluzia este că omul ăsta n-are nicio treabă cu tine și poate fuge de câte ori tu încerci să te apropii, da? Fuge. Pune așa ca și cum ridică un gard, un zid și o ia la goană, să nu-l mai prinzi, să nu-l mai vezi, da? Și pe tine te lasă aici tot timpul cu ochii pe rețelele sociale, să vezi pe unde e, ce mai face, nu știu, dacă și-a făcut pe cineva și intri din nou în aceeași buclă. Poate aici vorbim de foarte mare atracție, atracția magnet, te magnetizează energia persoanei astea. Cu cât mai mult fuge de tine, vine să zic, atenție, un alt mesaj, cu cât mai mult fuge de tine, cu atât tu mai mult o dorești pe această persoană. 7 de spade, lângă diavol, este minciuna mincinoasă, dacă vrei, sau minciuna la puterea a doua, la puterea a treia, la cât vrei tu. Aici tu singur, ca și cum te omori singur din cauza acestui magnetism pe care îl simți în față de persoana asta. Dar e vorba de bucla ta pe care tu ți-ai făcut-o, imaginația ta sau visele către persoana asta te-au dus într-o zonă obscură, mare atenție. Tu te lași aici dus de telenovela asta din capul tău și cu cât mai mult te duci tu în iad, cu atât mai mult persoana asta fuge de tine. Atenție la cei care vă regăsiți aici în această poziție, da? Deci, după cum spun, simt foarte mult prezența, dacă vreți, nu sunt
nicio clarvăzătoare, dar simt că aici vorbim despre foarte mulți săgetători. Nu e vorba despre 2, 3 sau așa. Nu, aici vorbim despre mulți. Dacă nu este cazul tău și vorbim, atenție, despre o relație ascunsă, speranțele tale sau visele tale probabil sunt ca relația asta să ducă undeva, să iasă la lumină. Pentru că aici este vorba despre, după cum am spus, persoane mature, persoane realiste, persoane care adulți care își doresc să aibă o relație frumoasă. Dacă vorbim despre o relație ascunsă pentru că există o a treia persoană, da? Vorbim despre relația încă trebuie să rămână ascunsă pentru că există niște interese a acestei persoane. Interesele pentru care această persoană le are față de tine ar putea să fie pur sexuale, să fie acel magnetism despre care vorbeam foarte mare între voi și nu are acasă așa ceva. Nu văd viitor, îmi vine să spun în momentul de față, nu văd viitor concret. Poate fi doar o relație sexuală între voi doi. De moment, nu pot să văd altceva. Încă. Iar pentru cei care iubiți pe ascuns această persoană și nu îi spuneți nimic, câteodată aveți chef așa să iasă din voi și să îi spuneți ceva, când îi spuneți ceva, atenție, în cazul în care, cu toate că poate, uite, tu te uiți așa pe rețelele sociale, te uiți să vezi ce faci, ce mai ți-ai dori să-i trimiți un mesaj și când pui mâna pe telefon să-i trimiți un mesaj, din impuls ce faci? Începi să dai cu bâta în baltă. Trimiți mesaje urâte, îmi vine să zic. Da? Deci, dacă tu vrei ceva cu persoana asta, atitudinea ta aici poate să ne vorbească despre ego. Din ego dau cu bâta în baltă pentru că eu cum să-i spun eu că, vai, sunt îndrăgostit sau îndrăgostită. Despre asta e vorba aici. Și tu îți bagi singur mortul în casă, ca și cum îl îndepărtezi pe celălalt de tine, spunându-i lucruri urâte, în loc să îi spui cu adevărat, băi, eu nu mai pot după tine, dar știi, de fapt, nu, poate trimiți mesaje genul, nu-mi place deloc de tine, ia uite cum arăți sau ia uite cum te comporți sau ai așa o alură toxică, nu știu ce mesaje, ce gen de mesaje îi trimis, dar ar putea să fie pentru unii dintre voi, da? Deci aici, cel care se înșală și cel care își strică rostul, să zicem așa, conștient fiind de faptul că iubește cealaltă persoană, este cel care strică treaba. Pentru că din ego aici, din ego, dacă eu nu sunt coerent cu mine, pentru că, na, coerența e, domne, sunt îndrăgostită de tine sau îndrăgostit de tine, da? De ce să nu recunosc? Și așa, din impuls, să îți trimit mesaje de astea mizerabile sau urâte sau, ce știu eu, jignitoare, poate fi aici, da? Nu mi-asum faptul că mă atragi foarte tare, nu sunt coerent cu mine, da? Nu mi-asum. Și atunci, ce înseamnă asta? Ego, nu? Cum? Să recunosc eu că iubesc? Nu, las, mai bine stau așa în telenovela mea și atât. Na, asta e deja treaba voastră, eu nu mă mai bag. Dacă ești varianta în care spuneam că tu alergi după omul ăsta și ăsta fuge mai rău de tine, ar trebui să-ți dea un pic de gândit și să vezi dacă nu cumva ți-ai construit această imagine falsă despre, vai de mine, e sufletul meu pereche, vai de mine, nu mai găsesc ca el sau ca ea, nu știu,
Aici ești o persoană adultă din ce văd. Încearcă să te auto-evaluezi, cum am zis mai devreme, da? Îmi pare rău, dragii mei. Nu pot să mai zic altceva. Hai să vedem ce ne spun îngerii iubirii pentru voi. Pentru că aici e ca și cum tu te agăți de ceva, da? De persoana asta, ea fuge de tine, tu te agăți de anumite false speranțe care n-au nicio legătură, care mai bine du-te și vezi de treaba ta, interesul tău să fie în altă parte, nu doar la persoana asta, da? Și aici avem implicarea unei alte persoane pentru toți. Simt că există o altă persoană în plus, indiferent de situația despre care vorbeam, pe care o aveți fiecare dintre voi, da? Ok, ia, a sărit. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism. Gândirea pozitivă și credința îți va aduce iubirea. Poftim. Acum, aici nu vedem gândire negativă, vedem gândire telenovelică. Da? Nu știu dacă e vorba despre speranță, încredere, credință. Săgetătorul încorporează toate aceste lucruri. Optimism, da? Deci aici e vorba despre esența săgetătorului. Nu aș spune că tu ești pe negativ. Ideea e că ce e pe negativ aici este această telenovelă, fie ea care o fi în cazurile fiecăruia dintre voi. Acolo încearcă să ieși tu din bucla asta iluzorie în care ți-ai construit-o. Învățați să vă cunoașteți unul pe celălalt. Da. Cunoscându-vă unul pe celălalt, cunoscându-vă secretele cele mai importante unul celuilalt, veți întări uniunea dintre voi. Poate că nici măcar nu vă cunoașteți cu adevărat. Aveți doar senzația că vă cunoașteți sau că îl cunoașteți pe celălalt. Dacă ați scormoni un pic mai mult, probabil că v-ați dat seama că poate toate cuvintele frumoase sau, dacă există varianta asta, toate cuvintele frumoase care vi le spun sunt de fapt o păcăleală aici, cu 7 de spade. Și interesul este pur sexual. Dar impresia, iluzia este că ne iubim de nu mai putem, da. Poate fi pentru alții dintre voi, dragii mei, încercați să vă cunoașteți foarte bine sau cât mai bine, ca să vedeți dacă într-adevăr aici vorbim despre ceva care nu are viitor sau care are. Mare grijă aici la stegulețele roșii avem. Anumite semnale te avertizează. Am vorbit despre semnale. Dacă tu vezi că alergi după omul ăsta și el fuge de tine, e semnal, e clar că trebuie să ajungi să vezi cu coerență ce se întâmplă, da? Și așa mai departe. Dacă vezi că persoana asta nu o cunoști îndeajuns și între voi e doar sexual totul, fii coerent. Dacă vrei să accepti asta, e ok. Dacă nu, nu te păcăli singur că sunteți aici. Vai, Doamne, ne iubim, te arde sufletul noi. Dacă tu ești cel care ești îndrăgostit în secret de persoana asta și în loc să-i trimiți un mesaj, băi, îmi place de tine, nu știu, habar n-am, orice fel de declarație interesantă, și ce faci este că aici trimiți mesaje urâte și îl denigrezi și îl umilești și îl nu știu, aici minciună multă și manipulare, falsitate. Deci aici sunt stegulețele tale roșii, ca să mă înțelegi, da? Despre asta e vorba. Dragii mei săgetători, buf, mare, mare, mare treabă aveți aici și voi. Nu mai am altceva. Da, luna septembrie vine foarte tare. Energiile foarte puternice pentru toți.
Trecem la partea financiară, să vedem cum se arată, cel puțin pe partea asta, poate vedem lucruri pozitive. Hai să vedem. Pentru săgetător, finanțe, job, afaceri, de toate, tot ce înseamnă finanțe pentru luna septembrie 2024. Soarele, succes, vedem aici. Asul de bâte, succes într-un nou proiect pe care îl ai pe rol sau, de ce nu, un nou job, poate fi și asta. Cavaler de spade, și aici ai și cavalerul de spade. Îmi vine să spun că e moment de acțiune. Unii dintre voi începeți ceva în această lună, ceva care vă duce la un succes. Sau aveți imaginea succesului, vreți să ajungeți undeva și în această lună faceți primii pași, faceți acțiuni, începeți acțiunea. Da? 4 de bâte, acțiunile tale duc la ceva constructiv. 4 de bâte este o carte a construcției, a unor baze sănătoase se pun aici. Da? Marele preot, compromis foarte mult, dacă te compromiți, totul iese bine. Asul de monede, da, aici avem confirmarea că cei care într-adevăr încep acel nou proiect pe care îl au aici în mintea lor de foarte mult timp, vreau să fac aia, nu știu, aia ce-o fi pentru tine, afacerea aia, jobul ăla, vreau să ajung în vârful ăla, tot ceea ce tu ți-ai propus până acum și poate nu ai reușit să ajungi acolo pentru că vari motive sau pentru că nu te-ai pus în acțiune până acum, în această lună te văd deschis cu soarele, te deschizi către ok, acum fac și te pui la drum și aici vedem că pui baze sănătoase cu foarte mult compromis din partea ta. Poate unii dintre voi începeți studii noi în această perioadă cu Marele Preot aici, care se vor concretiza. Nu e perioada de examene, dar poate examenul de admitere la facultate, nici nu știu. Nu, asta trebuie să fie mai de mult. În septembrie e cam târziu pentru că încep facultățile. Dar, mă rog, înțelegeți ce vreau să zic, da? 8 de bâte, foarte tare. 3 de bâte, dragii mei, și regina de spade. Te văd foarte centrat și foarte mental și te văd foarte pornit pe a ajunge departe. 8 de bâte, 3 de bâte aici înconjurat de 4 de bâte, de compromisul cu care îl pui din partea ta să înveți bine ca să ajungi undeva, să câștigi ceva. Aici e vorba de am un plan, abia aștept să încep aici. Cu soarele este optimismul ăla în care zici în sfârșit a venit la septembrie ca să pot să încep acel ceva, acel proiect, să încep acest nou drum. Azi de bâte, azi de monede avem în această etalare. 10 de spade la capătul cărților. Mie vine să spun că e ca și cum îți învingi fricile aici cu 10 de spade. 10 de spade e o carte a fricii de eșec. Dacă în trecut ai avut aici cu roata norocului, ia uite, și 3 de spade, ai avut decepții în afaceri sau în joburi, nu ți-ai găsit jobul care îl vrei tu, nu ai ajuns în vârful în care vrei tu, aici e ca și cum, ok, eu nu mai vreau să ies de roată, îmi înving fricile pentru că eu ce am de gând să fac aici este să ajung departe. 8 de bâte, tu țintești foarte sus. Ai viziunea, ești un vizionar, ai viziunea. Regina de spade ne arată, ca ultimă carte, ne arată că ești foarte pragmatic în ceea ce privește această țintă. Știi ce vrei, știi unde vrei, știi cum vrei și în această lună te pui la drum. Succesul este unul nu garantat pentru că te-ai născut tu așa norocos, ci este pentru că compromisul tău față de ceea ce ai de gând să faci este foarte mare și asta este încoronată de asul de monede care ne spune
atâta timp cât te compromiți cu ceea ce tu îți dorești să faci, aici avem câștiguri. Da? Foarte frumos, foarte frumos. Vă felicit, mă bucur să văd asta. Hai să vedem un mesaj de la cărțile de tarot pentru zona financiară. Schimbare de carieră. Mulți dintre voi vă schimbați cariera, poate. Foarte frumos aici. Și interesant. Wow, zice așa. Te-ai îmbarcat, nu? Când te urci într-o barcă e îmbarcat, nu? Probabil, dacă nu, ziceți voi în comentarii, da? Mie îmi sună în românește. Într-o carieră care îți va oferi fericirea și abundența pe care o dorești și pe care o meriți. E vorba despre studii. Pentru unii dintre voi probabil că începe studii noi, o altă carieră aici. Ați făcut până acum, nu știu, mi-e indiferent ce ați muncit până acum sau ce studii ați avut, în această perioadă vă băgați în altceva, în alte studii, pentru că ținta voastră este alta în această viață, îmi vine să zic. Ești foarte hotărât cu regina de spade, ești foarte pragmatic, viziunea ta este una foarte clară. Wow! Jos pălăria. Îmi place ce văd. Da. Hai să vedem care-i treaba cu sănătatea. Sănătatea pentru luna septembrie, pentru săgetătorii mei frumoși. Simt liniște în momentul de față. Steaua, vindecare pentru unii dintre voi. Împărăteasa, wow! 3 arcane majore impresionante, dragii mei. Judecata. Pentru unii dintre voi este vorba de vindecare. Dacă ați avut... Dacă sunteți femeie și v-ați dorit întotdeauna să fiți mamă, aici vedem cum vi se dă o speranță. Poate n-ați putut până acum să rămâneți însărcinate. Speranța, vine vestea, s-a prins, nu știu, poate ai făcut inseminare artificială, s-a prins, ou crește, ți se spune că totul merge bine. Da? Dacă nu vorbim despre o sarcină, aici vedem vindecare, vești de la o femeie, poate era medic femeie acea persoană, și îți spune că, nu știu, poate, uite, analizele au ieșit bune, uite că am descoperit sau a ieșit un nou medicament, vorbim despre lucruri bune aici, vești bune despre sănătate. 4 de cupe, tu ești în așteptare a acelor vești. 7 de cupe și tu ai speranță, 9 de bâte, dar te văd neîncrezător. Eu aș spune să încerci să fii foarte optimist, pentru că veștile sunt bune, indiferent de ce s-a întâmplat. Poate aici nu e vorba despre sănătatea ta, poate e vorba despre sănătatea altcuiva. Dacă e vorba despre sănătatea ta, mare grijă cu ce te alimentezi tu din punct de vedere al emoțiilor, pentru că aici avem niște emoții descontrolate, adică nu reușești să le ții în frâu. Ori ești foarte obosit, ori ai făcut niște excese aici, nu știu, ceva s-a întâmplat pentru unii dintre voi, na. Oboseala ar putea să fie una cronică și emoțiile tale sunt cumva așa date peste cap. Încercați să vă analizați, să nu cumva voi să fiți cel care vă faceți rău singur, da? Din punct de vedere al sănătății, bineînțeles. 6 de bâte, 7 de monede,
As de monede. Dragii mei, etalarea despre sănătate pozitivă. Chiar și dacă vorbim paj de cupe. Dacă vorbim pentru unii dintre voi că această veste nu este pentru sănătatea voastră, ci este pentru sănătatea altcuiva, poate fi aici un copil sau o mamă. Ori ești preocupat pentru sănătatea copilului tău, ori pentru sănătatea mamei tale. Sau, da, de ce nu? Veștile sunt unele pozitive, încearcă să fii cât mai optimist posibil. E ca și cum s-a terminat lupta aici. Așteptarea de recuperare, poate că recuperarea este una nevoioasă aici, avem nevoie de răbdare, dar rezultatele se vor vedea, da? Fiți cât puteți de încrezători, nu pot spune altceva. Dacă nu sunt veștile care le aștepți pentru altcineva și sunt pentru tine, acele vești, insist, sunt pozitive, doar că tu trebuie să-ți schimbi percepția despre a face și a face și a face, pentru că sistemul nervos și sistemul emoțional ar trebui să îi prestezi mai multă atenție, da? Dezechilibrul care se întâmplă în tine este din cauza ta. Tu trebuie să observi ce nu faci bine și te dezechilibrează și să investești într-un mod sănătos în tine, în corpul tău, adică să mănânci sănătos, să te odihnești, nu sta toată ziua așa alergând pe cal. Poate aici vorbim despre persoane care conduc foarte mult, nu știu, sau consideră ca un organism extraordinar de puternic și că pe ei nu-i pune nimic la pământ niciodată. Atenție, te poți înșela. Ai grijă de tine, investește în dormit, în mâncat sănătos, pentru că corpul tău nu e de fier aici. Hai să vedem un mesaj de la Oracolul Vindecător pentru voi. Fă mai puțin. Na, poftim, eu nu l-am ales. Am fost inspirată să iau cartea asta. Fă mai puțin, ți se spune. Uite, aici avem o persoană care are așa un bol în cap, pe cap, are un bol în mână, e cu șorțul în față, toată ziua trebăluiește. Fă mai puțin. Analizează cantitatea, avem aici mesajul, analizează cantitatea de lucruri pe care le faci pentru ceilalți. Valorează și observă dacă te extralimitezi până când ajungi să te consumi de tot. Da? De ce se întâmplă acest lucru, te întreabă? Sănătatea ta merită acest prea mult? Obiectivul tău este să te înfrunți motivelor fundamentale pentru care îți riști sănătatea într-o manieră nesănătoasă. Nu mai am altceva. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ciao!